Expoziția de caricatură intitulată XXX3 aparține lui Vasile Milică Ene, unul dintre cei mai buni caricaturiști din Breasla Buzoiană. Artistul se află la cea de-a 33-a expoziție, dintre care jumătate au fost de grafică și sculptură. De câțiva ani încoace, numele caricaturistului s-a legat strâns de cel al Festivalului Național de Epigramă și Umor, cât e Buzăul de mare. Caricatura, mai nou după Revoluție, a fost un gen care a prins foarte frumos și bine la public. Și atunci, fiind în zonă, stăpânim bine să zic eu desenul, am intrat pe acest gen de exprimare. Expoziția de astăzi are un motto. Dacă eu vă fac să râdeți, voi guvernanții, de ce mă faceți să plâng? Autorul nu s-a oprit asupra unor subiecte predilecte pentru a crea o expoziție tematică. Sursa sa de inspirație a rămas viața de zi cu zi, pe care o parodiază cu umor și uneori cu revoltă. Prostia, prefăcătoria și prostul gust, atât din viața socială, cât mai ales din politică, îi furnizează subiectele cele mai potrivite, dintre care cele mai urzicătoare vor fi prezente și în viitoarea sa expoziție. Dacă între timp, eu știu, buzoienii nu s-au mai gândit sau nu s-au mai descoperit și au dat pălăriile pe cap, să se gândească și când nu sunt ani electorali, să mai dea acolo, eu știu, să organizeze la artiști câte o expoziție. Expoziția de caricatură s-a bucurat de atenția publicului, dar și a epigramiștilor și umoriștilor sosiți la festival, oameni plini de umor pe care cu greu îi mai poate face cineva să zâmbească. Milică Ene a reușit.